Acesta nu e un film de recrutare, pentru că tu știi deja că e grozav să lucrezi la IBM. Probabil jumătate din prietenii tăi lucrează la noi, iar cealaltă jumătate s-a înscris deja într-un program de internship. Te întreb de ce? Pentru că IBM te ia în serios și te implică în proiecte mari și ambițioase. Tu vii cu talentul tău, iar noi te ajutăm să înveți de la cei mai buni. IBM îți lasă timp să te dezvolți individual, oferindu-ți o multitudine de cursuri. La noi nu există șefi, există lideri. Nu te-am convins încă? Ei bine, la IBM ajungi ușor. Cu metroul, cu tramvaiul, cu bicicleta sau pe jos. Și dacă nu ajungi, nu e panică. La IBM poți lucra de oriunde. Nu mai sta pe gânduri. Prietenii tăi te așteaptă.